Primul lucru de luat în considerare atunci când cumpărați sau plantați cimbru este că există două tipuri principale de cimbru, ornamental și culinar. Cimbrul este o categorie largă, iar majoritatea soiurilor sunt ornamentale. Cel mai comun cimbru culinar este cel franțuzesc. Cimbrul culinar este o plantă perenă rezistentă, tolerant la secetă și prietenos cu polenizatorii. La fel ca și menta, cimbrul este dificil de crescut din semințe. Cel mai simplu este să cumpărați o plântuță de cimbru sau să-i înmulțiți prin butaj. Plantați plantele tinere de cimbru în grădină numai după ce temperatura solului atinge 15 grade Celsius, asta înseamnă undeva în luna mai. Se dezvoltă în condiții calde și iubește din plin soare și nu are nevoie de udare sau atenție constantă. Cele mai multe soiuri de cimbru sunt rezistente la secetă, așa că udați numai atunci când solul este complet uscat. Tufa de cimbru poate crește viguros, așa că trebuie să lăsați spațiu corespunzător între plante. În grădină îl puteți planta alături de alte plante aromatice precum rozmarinul sau alături de căpșuni, varză, roșii, vinete, brocoli și varză de Bruxelles.